zeița dreptății este legată la ochi din motive de imparțialitate, ca să poată să cântărească probele, faptele din fața sa, mai degrabă cu ochii minții și privind lucrurile prin intermediul dispozițiilor legale. Problemele similare cer soluții similare, întrucât legea e aceeași, atât pentru mine cât și pentru dumneavoastră. Mai mult, acela care e chemat să interpreteze și să aplice legea trebuie să fie imparțial, implicit obiectiv, așa ca și cum ar fi legal la ochi. Părerea mea personală este că zeița, făcând, să spunem, trecerea sau intermedierea între planul divin și cel lumesc, are alte simțuri dezvoltate care suplinesc văzul și care, pentru a cântări justiția, nu are nevoie doar de vedere, ci alte simțuri sunt mai importante, atâta timp cât își păstrează imparțialitatea. Mai degrabă, răspunsul ar fi nu legat de culorile alb sau negru, ci de nuanțele dintre ele și mai ales de multiplele culori pe care le vedem în viața reală. Avocații buni sunt capabili să sesizeze atât nuanțele și să le exprime ușor și să sesizeze multitudinea de culori pe care trebuie să le releve atunci când pledează în fața unui judecător. Dacă ne gândim la alb ca la conceptul de nevinovat și la negru ca la conceptul de vinovat, s-ar putea, într-o oarecare măsură, ca sintagma pe care dumneavoastră ați enunțat-o să fie tocmai credința populară cu privire la ceea ce se presupune că avocatul face în sala de judecată, și anume faptul că are puterea să îl facă și pe cel vinovat, ca la finalul zilei să apară ca fiind nevinovat. Am trăit-o pe propria piele în situații în care, deși toată lumea dintr-un proces știa că o anumită parte nu are dreptate, judecătorul era ținut de mâini și de picioare, deoarece probele de care vorbeam anterior nu erau suficiente pentru acea parte care avea dreptate și atunci albul a devenit negru, să spunem. Aș spune că dinamismul. Dorința de a progresa. Cu siguranță ar fi comunitatea culturală, socială,